să temperăm ciocolata ușor la noi acasă în bucătărie, fără ustensile performante. Această metodă de temperare a ciocolatei este metoda de însămânțare. Ce înseamnă asta? Avem nevoie de jumătate de cantitate de ciocolată caldă și jumătate rece. Deci, de exemplu, luăm 200 de grame de ciocolată. 100 de grame de ciocolată o punem pe baie de aburi și o amestecăm până se topește. Când s-a topit, o dăm jos de pe foc și punem cealaltă jumătate rece peste cea topită. Amestecăm energic, că durează puțin mai mult până se topește, dar obținem un rezultat frumos și avem aceste bile, sfere de ciocolată care la atingere nu se topesc și le putem folosi în diferite forme de silicon și, bineînțeles, pentru a urna torturi. Eu aici aceste sfere de silicon le-am cumpărat de pe Temu și aici am folosit ciocolată Calebaut cu un procent de 54% cacao. Și da, din 2-3 mișcări am obținut aceste sfere de ciocolată fără ustensile performante la mine în bucătărie și cu practică la mine în bucătărie.